Salutare dragi pofticioși, bine ați venit pe pagina mea. Astăzi o să vă arăt o rețetă de macaroane cu brânză. Iată cum trebuie să procedați. Într-o oală am pus apă, iar atunci când a început să clocotească am pus o linguriță de sare și 300 de grame de macaroane. Cam 3 sferturi de pachet am pus eu. Apoi într-o tigaie am pus unt la topit cam un sfert de pachet, apoi am adăugat 2 linguri așa vârfuite de făină. Facem o bază beșamel. Avem grijă să nu formeze cocoloașe făina cu untul. Apoi continuăm cu lapte. Puteți să puneți lapte cald sau rece. Nu contează, sosul va ieși oricum ar fi. După cum vedeți, laptele s-a încorporat foarte bine. Am continuat după ce s-a format această consistență cu boia afumată, sare după gust, bineînțeles, și am mai adăugat și niște piper. Acum a venit momentul magic în care am pus macaroanele peste sosul beșamel, amestecăm foarte bine și lăsăm totul să se întrepătrundă. Macaroanele se vor îmbăta cu acel sos. Apoi am continuat cu brânza, un mix de brânză cheddar. La această rețetă, brânză din abundență. Am pus și smântâna lichidă sau smântâna pentru gătit. Apoi am mai adăugat niște brânză, deoarece mi se părea puțin, chiar dacă nu era, dar mie mi se părea puțin. Fiecare pe placul lui. Și cam acesta este tot procesul. Amestecăm bine. Cam așa arată finalul. Cam aceasta este ideea mea pentru voi. Eu vă doresc poftă bună și nu uitați să lăsați în comentarii părerea dumneavoastră despre această rețetă, dacă merită încercată sau nu.